la început și la final de an, celebrăm două repere fundamentale pentru România, 15 ianuarie și 1 decembrie. Întotdeauna vom avea ceva de propus și de sperat de Ziua Culturii Naționale, zi intrată deja în patrimoniul marilor sărbători ale românilor. Știm că propria cultură este cartea de vizită valabilă în orice timp și spațiu și că se cuvine să fim noi înșine ambasadorii ei, pretutindeni în lume. Limba maternă este prima noastră referire la ce ne înconjoară. Limba este casa ființei, spunea Heidegger, deoarece în aceasta gândim și prin utilizarea ei devenim oameni. Prin cultură se modelează personalitatea umană, întrucât cultura transmite modele comportamentale, atitudini sociale, reacții dobândite și învățate întreaga istorie a omului ca ființă socială. Lucian Blaga afirma că omul nu poate evada din sfera culturii, întrucât i-ar afecta calitatea de om. Ziua Culturii Naționale ne reamintește cine suntem. Prin opera sa, Eminescu ne susține titanic și fără rest ca un reper absolut în marele vacar, inert al prezentului. Prin celebrarea Zilei Culturii Naționale ne reamintim toți ce înseamnă să fim români și ce ne dorim noi pentru dulcea Românie. De câte ori am tresărit, la fiecare mișcare, crezând că poate ai venit, tu, dulce arătare. Și apoi, de câte ori am plâns, văzând că noaptea vine, și lampa singură o am stins, iubite, fără tine. Oh, dacă ai ști de câte ori nopțile albe nedormite, ți le-a jertfit până la zori. Degeaba mirosesc cuvintele. Tu oricum nu vei răspunde, iar eu voi ajunge să-ți scriu doar scrisori imaginare. Nu e ca și când ți-aș fi cerut o declarație de dragoste. Dar uneori aș vrea să știu că și gândurile tale rătăcesc la mine, așa cum le surprind pe ale mele, rătăcind deseori la tine. Draga mea Veronica, ca eu să nu-ți scriu e de înțeles, bolnav, neputând dormi nopțile și cu toate astea trebuind să scriu zilnic. Nu am nicio dispoziție de a-ți scrie ție, căreia n-aș vrea să-i scriu închinăciuni, nu vorbe simple. Dar tu ai timp și nu ești bolnavă, să nu-mi scrie mai puțin explicabil. Tu trebuie să fii îngăduitoare cu mine, mai îngăduitoare decât cu oricare altul. Pentru că eu sunt unul din oamenii cei mai nenorociți din lume. Dar tu, pentru aceasta, nu trebuie să mă bănuiești. Tu rămâi cum ai fost și scrie-mi. Tendința mea constantă va fi a-mi împlini făgăduințele, curând ori mai târziu. Dar mai bine mai târziu decât niciodată. Sunt atât de trist și mi-atât de deșartă viața mea de bucurii, încât numai scrisorile de la tine mă mai bucură. A le suspenda sau a rări scrisorile tale m-ar durea chiar dacă n-ai mai iubi. Emil. O, rămâi la mine, te iubesc atât de mult. Ale tale gânduri toate, numai eu știu să le ascult. În alumbre întuneric, te aseamăn unui prinț ce se uită adânc în ape, cu ochi negri și cu minți.
Am legat la ochi. Am legat copacii la ochi cu o basma verde și le-am spus să mă găsească. Și copacii m-au găsit imediat, cu un hohot de frunze. Am legat păsările la ochi cu o basma de nori și le-am spus să mă găsească. Și păsările m-au găsit, cu un cântec. Am legat tristețea la ochi, cu un zâmbet și i-am spus să mă găsească. Și tristețea m-a găsit a doua zi, într-o iubire. Am legat soarele la ochi, cu nopțile mele și i-am spus să mă găsească. Ești acolo, a zis soarele, după timpul acela. Nu te mai ascunde, nu te mai ascunde. Mi-au spus toate lucrurile și toate sentimentele pe care am încercat să le leg la ochi. La steaua care a răsărit, e o cale atât de lungă, că mii de ani a trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins, în depărtări albastre, iar raza ei abia acum luci vederii noastre. Icoana stelei ce-a murit, încet pe cer se suie, era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Și dacă ramuri bat în geam, de se cutremur plopii, e ca în minte să te am și încet să te apropii. Și dacă stele bat în lac, adâncul iluminându-l, e ca durerea mea să o împac, înseninându-mi gândul. Și dacă norii, deși se duc, te iese în luciul luna, e ca aminte să-mi aduc de tine întotdeauna. Somnoroase păsărele pe la cuiburi se adună, se ascund în rămurele noapte bună. Doar izvoarele suspină, pe când codrul negru tace, dor și florile în grădină, dormi în pace. Trece lebăda pe ape, între trestii să se culce, fieți îngerii aproape, somnul dulce. Peste a nopții ferie se ridică mândra lună, totul vis și armonie, noapte bună. Ca din cer mărgăritare, pe orașul adormit, plopii, umbre solitare, în văzduhul neclintit, visători ca amorezii, stau de veghe la fereastră și pe marmura zăpezii culcă umbra lor albastră. Iarna tristă îmbracă, streșinile somnoroase, pune văl de promoroacă peste pomi și peste case. Scoate o lume ca din basme, îl lumini de felinare. Umple noaptea de fantasme, neclintite și bizare, din ogeagul de cărbune, face albă colonadă și pe trunchiul negre pune capiteluri de zăpadă, iar prin crengile cochete, flori de marmură anină, o ghirlandă de buchete care tremură în lumină. Reci podoabe în ramuri goale, plouă fără să le scuturi, aici risipă de petale, colo roi ușor de fluturi. Și prin carnea mea au trecut ghearele de vânt ale orii, strigătul meu alungă demonii. Lucrurile se cutremură și se reașează. Eu sunt doar un fir de polen, prins într-un vârtej. Sângele mi se curbează ca sub mâinile unui meșter priceput, izbucnind în mii de flori de lotus. Frumusețea lumii, a deșertăciunii, lucruri de care mi se zice să mă străduiesc să mă leapăd, zgură de versuri de cântece, de mici plăceri, ca o nuia proaspăt cojită, să sclipesc în soare, să nu mai văd nimic, să cânte vântul prin mine, flori să plutească la vale pe râu. La încheietura mâinii mele ascult cum povestește viața și mă mir. Și mi-am și acum că am fost fir de iarbă și am fost coică mai de mult. Și poate mai înainte am respirat pe întinderile vaste și am privit în față cerul tainic și am dorit să nu mai fiu ocean și am fost uscat. Eu știu ce simt copacii care cresc și fructele pe creangă când se coc. Ce simt vulcanii care izbucnesc, că am fost copac și ramură și foc. Învățarea unei limbi străine și a culturii aferente acesteia este unul dintre cele mai folositoare lucruri în extinderea empatiei, a simpatiei imaginative și a perspectivei culturale a copiilor, spunea Michael Gove. Lacul de Mihai Eminescu. Lacul codrilor albastru, nu fer galbeni îmi încarcă, tresărind în cercuri albe, el cutremură o barcă.
Și eu trec de-a lung de maluri, parcă ascult și parcă aștept. Ea din trestii să răsară și să-mi cadă lin pe piept. Să sărim în luntrea mică, îngânați de glas de ape, și să scap din mână cârma și ropețile să-mi scape. Să plătim cuprinși de farmec, sub lumina blândei lune, vântul trestii lin foșnească, unduioasa apă sune. Dar nu vine, singuratic, în zadar suspin și sufăr, lângă lacul cel albastru, încărcat cu flori de nufăr. Copaci fără pădure, de Adrian Păunescu. Spune-mi, pădure cu frunza rară, unde iubirea de-astă vară? Nu știe iarna să se îndure de noi, copacii fără pădure. În povestea copacilor goi, scârțâind într-o singură ușă, este vorba de noi amândoi. Este vorba de foc și cenușă. Doi copaci fără frunze pe drum, după cum îi privește înaltul, doi copaci prin sărutul de scrum, aplecându-se unul spre altul. În fond, cultura este sau ar trebui să fie o anumită formă de a iubi lumea și de a spera. Steluțe în genele ei. Ningea pe Colentina și erau steluțe în genele ei. Tramvaiul 4 cotea înzepezit la Sfântul Dumitru și erau steluțe în genele ei. Ningea pe Colentina de mult. Da, dragii moșului, erau steluțe în genele ei. Ningea pe firele de troleibuz, pe tuneta de etichete ITB, ningea pe mustața mea și pe gagica în roșu de alături. Tramvaiele aveau ștergătoare de pălbrici și erau, toți în cor. Erau steluțe în genele ei. Eram student, era studentă. Eram eminent, era iminentă. Și erau steluțe în genele ei. Aerul era rece, tramvaile reci, mase taxiuri de-abia înființate. Mergeau toate pe 4 roate și erau steluțe în genele ei. Ningeau ușurel, cu fulgi catifelați peste fabrica Stella, peste blocul lui Ghiu, peste pomi înzăpeziți. Ea spunea ceva, dar camera mea video n-avea sonor, așa că nu mai știu ce spunea. Ea mă ținea de mână și tramvaiul 4 trecea și ningea. Și erau, da, dragii moșului. Eu eram un copil, ea era o copilă. Eu stăteam la bloc, ea stătea la vilă și erau steluțe în genele ei. Eu aveam viziuni, avea pandalii, restul e în poeme de amor, precum știi, dar lăsați-o baltă, copii. Erau steluțe în genele ei. Corul. Erau steluțe în genele ei. Aici poemul ar trebui să se încheie, dar nu înainte de a vă da o cheie a întregii întâmplări. Ea e o fată de peste blocuri și mări. Acum e măritată, gravidă, n-are nicio importanță. Amorul nostru nemuritor s-a dus dracului. Acum nu mai sunt steluțe în genele ei. Acum nu mai e nicio steluță în genele ei. Așa, ca să știți, dragii moșului. Astăzi mă voi plimba pe holurile Colegiului Național Cedeloga, în speranța că voi găsi câțiva elevi care să-mi răspundă întrebărilor pe care le-am pregătit pentru acest interviu. Haideți să mergem! Pot să vă pun niște întrebări? Desigur! Știți cine a scris Cel mai iubit dintre pământeni? Marin Preda? Da, ai citit și cartea? Nu, însă am văzut filmul. Și poți să-ți adresezi și ție o întrebare? Dacă i-ai adresat și ei? Ne poți spune care este cartea ta preferată și de cine este scrisă? Ok, deci am o mulțime de cărți, însă cartea mea preferată este Cancerul, dragostea mea și este scrisă de Mioara Grigore. Mulțumesc mult! Ceau! Hei, puteți să-mi răspundeți la niște întrebări? Da. Dacă ai putea să te întâlnești și să discuți cu un scriitor, un pictor, un fizician, care ar fi acela? Charles Bukowski. De ce? Pentru că este părere că a fost un mare filozof. Deși mulți s-ar contrazice cu mine, omul a avut creier. Mulțumesc! Poți să ne răspunzi și tu la una? Care crezi că sunt sursele de inspirație pentru scriitori sau artiști? Tind să cred că iubirea adevărată sau admirația pentru natură sau orice muză pe care au văzut-o au avut sentimente față de acel obiectiv. Eu
Eu țin să o contrazic. Eu sunt de părere că principala sursă de inspirație e suferința. De ce ai crede că suferința? Adică sunt și poezii despre iubire sau despre peisaje, de ce ar alege suferința ca sursă de inspirație? Păi poeziile din iubire provin tot din suferință. Pentru că un om, când e îndrăgostit, nu va scrie despre dragoste. Va scrie despre dragoste doar după ce o fi pierdut-o. Foarte frumos. Mulțumesc! Bună! Vreți să-mi răspundeți la niște întrebări? Ne puteți spune câteva lucruri pe care le știți despre Mihai Eminescu? Păi s-a născut în 1850 și a murit în 1889. A fost un poet român, a scris Luceafărul și a studiat la Universitatea din Viena. Mulțumesc și aș mai avea o întrebare dacă... De ce sărbătorim Ziua Culturii Naționale pe 15 ianuarie? Pe 15 ianuarie? Sărbătorim Ziua Națională pe 15 ianuarie pentru că atunci s-a născut, despre cum a vorbit colegul, Eminescu. Mulțumesc! Bună! Pot să vă iau un interviu? Știți când a apărut romanul Ion și de cine a fost scris? Parcă în 1920, de Liviu Lebreanu, nu? Da, mulțumesc! La ceas aniversar vă urez să aveți har, virtuți și creație înaltă tuturor celor care sunteți parte a acestei culturi care se deschide ca o valoare în sine către universalitate, definindu-ne și protejându-ne identitatea națională. La mulți ani!